Și în ziua în care voi pune mâinile pe piept, să știți că eu nu sunt de plâns. Mă voi duce în locul unde pentru 42 de ani am investit să mă duc acolo. O să mă duc la Dumnezeu și o să am parte de împărăția lui Dumnezeu. L-am invitat pe Iisus, iertătorul și mântuitorul, să vină în viața mea, să-mi ierte toate păcatele.